Știai că caracatițele sunt adevărate genii ale oceanului? Caracatițele trăiesc de obicei singure și sunt vânători nocturni. Ele își construiesc ascunzători în stânci sau în recife de corali, unde se pot refugia de prădători. Acestea sunt carnivore și se hrănesc cu crabi, midi, pești și alte moluște. Caracatița folosește brațele și ventuzele pentru a prinde prada, iar ciocul puternic o ajută să spargă cochiliile dure. Caracatițele au 8 brațe acoperite cu ventuze sensibile, care le permit să manipuleze obiecte și să exploreze mediul. Ele au 3 inimi, sânge albastru datorită cuprului din hemoșănină și un sistem nervos extrem de dezvoltat, fiind considerate printre cele mai inteligente nevertebrate. Deși sunt de obicei solitare, caracatițele comunică prin schimbări de culoare și modele de pe piele, mai ales în timpul împerecherii sau pentru a speria prădători. Unele specii au chiar comportamente complexe de camuflaj și imită alte creaturi pentru a evita pericolul. Știai că unele caracatițe pot deschide borcane sau rezolva puzzle-uri pentru hrană, demonstrând o memorie și o inteligență uimitoare.